Cazurile de violență domestică, agresiuni, bătăi și scandaluri au crescut dramatic. Kiss FM este captiv în momentul acesta, ca multe altele dintre noi, prizoniere în relații abuzive. Astă seară, de la ora 22... Facem un takeover pe Kiss FM, împreună cu Asociația Anais. Pentru că vrem să știi că nu ești singură. Datorez lui Anais viața mea și a copilului meu, pentru că m-am vindecat alături de ele. După multe întâmplări am hotărât să închei totul. Acum sunt eu și copilul meu. Puteți spune așa, chei, acte, rând de schimb de haine. După un episod violent, am fugit pe ușă și nu am mai privit înapoi. Iar dacă nu mă acceptam, eram bătută și umilită. Left me no choice, surrender or break. Meriți mult mai mult, crede-mă, draga mea, am fost și eu ca tine. Ține capul sus, o să fie bine. Poți să vorbești anonim la radio dacă te afli în genul ăsta de situație. În locul evenimentelor care se discutau de obicei la radio, se va vorbi doar despre violența domestică. Am făcut în premieră radioul Captiv. Please stop drinking and please stop yelling. I can't stand the silence.